Salut tuturor și bine v-am găsit la un nou episod de Farming Simulator 15, aici alături de Tratonel Gaming HD. Salut. Trotonel. A fost numele ăsta a fost pus la Caterin, că normal nu chema Ratonel. Da, o să-i las și lui canalul în descriere dacă vreți să vă abonați și la el. Și hai să facem o carieră. Da, o să intru pe asta. O să intru pe asta, că am băgat niște bani și să ne distrăm cu ei, să vedem ce vom putea să facem. Puțin bani. Puțin bani. Băi, tu cum ai zis în clipul trecut care... Da, bine, sunt puțin bani, totuși, pot să bag mai mulți, da. Da, fraților, o să vă fac și un videoclip să vă arăt cum să băgați bani în Farming Simulator, cum am făcut eu. Dar, dacă vă place acest videoclip, să nu uitați să lăsați și un like și un subscribe. Da. Da. Să vă abonați și la Trotonel sau Tratonel sau Ratonel. Ratonel. Trotonel, o să-i las canalul în descriere să vă abonați și la el. Pornește jocul, ok. Este 8 și 5 dimineața, cam așa începe jocul, bine, cu bani mai puțini. Te dă de pe zonă de aici, dacă începi, dă pe mapa asta. Dacă apăsăm 9, vom vedea că avem 3 terenuri, 24, 29 și 38 sunt scrise cu verde de asta. Și am mai cumpărat eu 22. Pentru că na, give me the money, adică totuși I have a money. Da. Și am zis să mă distrez cu ei. Și dacă vom apăsa butonul tab, ne vom teleporta în tractor. Cel mai scump tractor. Dacă ne ducem, apăsăm tasta P, vom vedea tot ce avem aici. Avem combine, cultivator de aia, cum îi spune, Chestii de fermurit. da, discuri, chestii și eu m-am dus la tractoare, bă, am zis hai că am bani, ce să-mi iau ultimul tractor. Ce să vezi, ultimul tractor ultimele 3 tractoare, bine, o să-l vi le arăt și pe astea și pe un Lamborghini. Am mai cumpărat unul de greșeală, o să-l vând. Dacă ne ducem la garaj, îl avem aici, bam, vinde, ok. Ok, și dacă ne ducem aici vom avea un case de 379 de euro, de mii de euro, da. Întreținere 600 de euro pe zi. Puterea are 692 de cai putere, adică de ce să nu. Ăsta lanțul are 565 de cai putere și ăsta lanțul are 435 de cai putere. Diferența de bani nu e chiar așa de mare, tot au 300.000 de euro, adică diferă decât acesta, da. În fin. Și am zis, bă, hai să le iau, să mă joc cu ele. Dacă dăm o dată tabă, avem pe ăsta, care e săracul, a muncit, sau am și un pic. Săracul să mă da. Acesta este, are 2 roți în față normale și cu spate roșenile, că de ce să nu vine roșenile, ca mașinile. Înțelegeți? Avem aici o combină, cea mai mare combină posibil. Avem și tirul, dacă apăsăm. Cum este posibil? Dacă mai apăsăm. Uaaaa! Dacă mai apăsăm. Uaaaa, băi, ce ai făcut, prieten? Da, puteți să aveți și mașini. Și această mașină e cam handicapată. Da. Pentru că dacă merg cu viteză, ia un pic curbă, patinează. Filmează. Se văd dacă mă aud și eu? Da, mă aud. Da, se aude toată lumea. Scuzați, am verificat obiectul. Și acum, după ce v-am prezentat și mașina și tirul, ăsta nu o să mai pot să muncească. Da, o să dau, da, adevărat, o să băgăm pe timpul pe 100. Și avem aici un Lamborghini frumos care intrează la Lamborghini unde? Da, spune că ăla care muncea. Da, aici e shop-ul și dacă luați pe aici avem terenul și pe care n-am mergem așa pe dealul ăsta.
pe Troian, avem o cocioabă, avem un silos. Da, și eu mi-am vândut mașina care trebuie să înceapă. Gen a fost cultivat. Da. Își dă un haș și vine angajatorul care va lucra pe Lamborghini. O să vedem la motor. Să dau full asta. Și copacul ăla nu cred că l-am pus bine. Dacă tot avem mașina, hai să ne distrăm cu ea. Uite și tu ce zic, uite și tu ce zic. Hai să vizităm această mapă minunată. Deci noi începem de acolo, avem niște case viloaie, avem aici shop-ul care nu vă calcula cineva, avem mașini curable, aici habar am ce asta, ceva de descărcat, cărbune. Aici avem o benzinărie în caz că mașina moare și nu are benzină. Mergem aici, dăm un R și am reîncărcat. Scumpe pressure, wow. Avem terenul aici, fără. Și vară ceva tare, mergem la centru. Haide la centru. Niciun. O birjă! Da. Avem niște rufe acolo, murdare geloase. Băi, și așa, să vedem, oare merge? E închis, mă, ați închis. Trebuia să aibă și iconiță de aia. Da. E așa pus la catering. Dacă mergem pe aici, practic astea-ți dă tablă, nimeni nu trece pe niște cerceafuri, dar îmi place, eu și eu merg cu o Dacia, dacă e Dacia, domnul care e 4x4. Dacă luăm așa, pe aici, vom vedea un rulet unde dăm la pește, bine, nu se poate da la pește, aici, că nu suntem în FS, aici, dacă prindem o ofertă, putem să vindem la ăștia cartofi. Na, oamenilor le plac cartofi. Aici altă cocioabă, care nu știu cine asta. Aici avem altă cocioabă. Vrea ăștia la biogas ceva și na, la ce bani am eu sfeclă de zahăr, n-am așa ceva. Deci la ce bani am eu aici nu știu ce e. Aici sunt depozite altă cartoare, dacă nu sunt terenul. Aici o pădure de defiș. Să vezi că eu doresc la voi. Aici habar am ce-ar trebui să fie asta. Cioabă de rugat. Avem BVX3. E BVX3. Deci apare din spate. Da, X3, da. Aici alt pod. Are rău? Are rău? Bă, dracu. Avem un scos. Dacă se face la mea. Da. Și am înconjurat totul și am ajuns iarăși la terenul. Uite, ce faci, bă, să oameni, civilizație. Dă-te bă jos. Civilizație.
Nenea. Nenea. Atât civilizație. Nenea. Nenea, vii să lucrezi la mine pe teren. Nenea. Hai că am bani, te plătesc bine. Nenea. Boss, bă. Ce mers handicapat are. Unde te duci, mă, bă? Te vede nevasta. Bă. Du-te, mă, și spală rufe, mă. Uite, rufe. Alea de fier. Nu ies chiloți. Ia-uite chiloți, ia-uite chiloți, ia-uite. Bine, nu-ți texturați bine. Au dispărut, ești prost? Le-a băgat în casă, ești prost? Ok. Cântă greieri în cap. Nenea. Nenea, hai la mine pe teren. Uite, stai mai dur, are cămașa desfăcută la gât, nebunule. Te duci la agățat, boss, sau vii beat? Și apurați lui Cosmin, o să apară un clip de GTA 5, al doilea clip în care... Ne batem joc! De fapt, noi cunoaștem cu Frank. Da. Și practic, mașina mea a oprit un trafic întreg. Audi. Uite asta pe care... Skoda. Da. Sau... Bă, fii ți-ar mașina. Haide, bagă-te. Tu vezi că ăștia au pregătit stoi în care... Da, mă, eu am Dacia. Bă, Dacia pe cum, da. Aici pot să pun două, ăștia cu mănâncă. Și nefest. Altă pădure de. N-am vrut să fac asta. Da, dacă ar sta să conjurăm toată harta, vedeți cât de mare, adică o să ne ia ceva. Da, e mai mic. Bine, acum ajungi foarte repede. Da, deci... La X80 Pro, 30% înclinare. Cascadă, vreau să mă spăl. Du-te jos, hai să ne spălăm. Am găsit moneda de aur. Nu mă ajută moneda. Să fie, sper, de suflet, să fie... M-am spălat, acum mergem acasă. Dar cam asta ar fi cu aceasta, o să apară mai tare. Stați liniștiți, o să vedem cu banii ăștia, o să luăm totul de la zero. Și dacă v-a plăcut, să nu uitați să dați cum butonul de like și să vă abonați la mine și la Ratonel și ne vedem data viitoare. Sau să violați butonul. Da. Și nu uitați să vă abonați la mine la Ratonel și ne vedem.